Cu cât se face mai măricel, copilul nostru începe să semene tot mai puțin cu bebelușul plângăcios de acum un an. Este mai puțin tiranic pentru părinți și tot mai captivat de cei din jur. În fiecare perioadă de vârstă se schimbă natura intereselor copiilor, iar în funcție de aceste interese este stimulată imitația. La vârsta de 3-4 ani, la copii apar primele aprecieri de ordin moral ale comportamentelor, care se răsfrânge asupra lumii cele mai apropiate, universul familial. Imitarea pentru copii este o modalitate de a învăța ceva nou. Și atunci ajungem la o anumită vârstă când copilul încearcă să imită anume pentru a cunoaște lumea înconjurătoare. Și văzând că acest lucru fac cei din jur, și anume copiii, prietenii săi, de exemplu, cei mai mici, părinții, frații, surorile, respectiv încearcă să facă exact același lucru ca să vadă cum pot prin acest intermediu să cunoască lumea înconjurătoare. Astfel, copilul va ști din comportamentele celorlalți ce este bine, corect, rău, greșit. La vârsta preșcolară, tendința de a imita este deosebit de accentuată, iar dacă noi suntem suficient de atenți la comportamentele copiilor, vom avea ocazia să ne autopercepem și să observăm ce tipuri de comportament manifestăm noi înșine. Ca niciodată o capă șteie de șori. Capă îi chema la mama și spune: dragi mame copilași, eu mă duc în pădure ca să aduc de leguri. Dacă observăm jocul copiilor, constatăm că avem în fața noastră o sursă inestimabilă de analiza modelelor comportamentale pe care le-am transmis acestora. Copilul privește părintele ca fiind expert în tot ceea ce face. De aceea, conduitele părintelui vor fi însușite, indiferent de natura lor, ca venind de la o persoană cea mai măsură de a fi imitată. El imite pe adulți în jocurile sale de mamă, de tata, de doctorul, de polițistul. Copilul vrea să trăiască o viață a adultului, vrea să fie adult cât mai mare și atunci el încearcă prin acest joc să imite adultul, să fie adult, să manifeste o anumită responsabilitate față de activitatea pe care o îndeplinește. Însă este și o altă perspectivă, perspectiva de a vedea ce se poate întâmpla dacă. Da? Și acest joc de rol îi dă posibilitatea să vadă consecințele unei activități, eșecurile într-o activitate, succesele într-o activitate. Ne amintim probabil cu toții faptul că atunci când eram copii ne doream de multe ori să fim adulți, deoarece consideram că adulții au mai multă libertate, au capacitatea de a face ce doresc. Nimic nu le este interzis sau imposibil. Ei sunt cei care iau hotărârile. Prin imitarea persoanelor de atașament din viața sa, copilul își exprimă într-un mod simbolic iubirea, arătându-le prin felul de a fi că îi acceptă, că îi apreciază, că este ca ei sau că le aparține. Așteaptă întotdeauna consimțământul sau lauda părinților. Încearcă să placă celor din jur. Tot ce se aude pentru prima dată, tot ce se face pentru prima dată, pentru copil este ceva necunoscut. Și atunci el undeva în mintea sa face concluzia că dacă mama face acest lucru sau dacă sora mai mare face acest lucru, atunci comportamentul este binevenit și pentru el. Și este foarte, foarte probabil că acest comportament va fi preluat și de către el pe viitor. Copilul a constatat că este o ființă independentă. Acum încearcă să-și închipuie ce ar vrea să devină. Mami, vrei tu și eu și mama, dar tu copilul. Tu mama și eu copilul? Da. Dar ce trebuie să fac eu? Trebuie să mă ascult. Este logic să-și aleagă drept ideal pe cei din imediată apropiere, presupunând că părinții nu se comportă atât de urât încât să nu poată fi acceptați de copil ca ideal de viață.